ziua, dragilor și dragile mele! Subiectul de astăzi este unul foarte frumos pentru că vom vorbi despre femeie, despre femeile puternice și vom afla de fapt ce înseamnă cu adevărat o femeie puternică și cine putea să-mi vorbească mai bine despre acest lucru decât invitata mea de astăzi, doamna Camelia Tița, care are o comunitate care exact așa se numește, Comunitatea Femeilor Puternice. Vă spun, bine ați revenit la noi în platou, doamna Bine Camelia. regăsit. Bine v-am regăsit. Este un subiect frumos, nu acesta, să vorbim despre femeie. Așa este și mai ales că e primăvară, e mai ziua ales că e luna femeii, martie, da, este luna cadourilor, ne facem un cadou luna noi femeii, nouă. spunem noi, da. Când vorbim despre noi, femeile. De fapt, ce înseamnă o femeie puternică? Este femeia aceea de carieră, este femeia independentă, femeia care a trecut prin foarte multe greutăți. Ce numim de fapt femeie puternică? Da, bună întrebare, pentru că fiecare înțelege altceva. Exact. Și noțiunea este destul de evazivă și fiecare se gândește, exact cum ziceți dumneavoastră, la cel doare, ca să zic așa, și interpretează după propria ei minte. Păi o femeie puternică este femeia care are grijă de sine. Și ce înseamnă asta? Să aibă grijă la nivel fizic, da? O femeie trebuie să fie curată, să fie îngrijită, să aibă grijă de prezența, de imaginea sa în orice moment, cochetă, atât cum să zic, elegantă în măsura în care ea se simte bine, deci să arate așa încât ea să se simtă bine în pielea ei, să fie confortabilă cu ea însăși în orice situație. Este femeia care are grijă de sufletul ei, foarte important, important, care știe să seteze limite, știe să se conecteze cu ceilalți, să aibă relații împlinitoare, să cultive, da, la nivel social niște relații în care să se simtă bine și în care să fie respectată și apreciată și ea la rândul ei să respecte și să aprecieze oamenii de valoare. Este femeia care are grijă de spiritul ei, de mintea ei, pentru că se mai zice în popor așa că degeaba ești frumoasă dacă ești proastă sau cum, așa, ca purcica cu, cum se zice, e o zicală în popor, da? Și Napoleon zicea că femeia frumoasă este o bijuterie, dar femeia înțeleaptă este o comoară întreagă. Deci eu aș adăuga și aș pune mare accent pe lângă frumusețea fizică, pe care toate o avem, să ne înțelegem. Da. Deci toate femeile sunt frumoase, da? Și frumusețea, suntem unice și în felul nostru. Și frumusețea vine din interior. O femeie, indiferent ce trăsături are, culoare de păr, culoare de ochi sau chiar și ținut așa. Dacă ea este bine cu sine și radiază bucurie și lumină din interior, ea este frumoasă. Deci frumusețea este pe chipul unei femei atunci când ea se simte bine și este împlinită pe dinăuntru. Și spuneam că la nivel mental o femeie puternică se dezvoltă pe sine. Foarte important să se dezvolte pe sine, să pună accentul pe evoluția sa, pe schimbarea sa, pentru că o femeie înțeleaptă puternică pune accentul pe sine din această perspectivă și nu de a-i schimba pe ceilalți. Să ne înțelegem, este o paradigmă aici foarte importantă. Deci femeia mai puțin înțeleaptă, să zicem, este critică și își dorește cu orice preț să-i schimbe pe ceilalți într-un mod egoist. Și să aibă întotdeauna dreptate. După bunul plac, să aibă ultimul cuvânt de spus, să aibă întotdeauna dreptate, să fie șefa. O femeie puternică nu e șefă. Ce bine că ați atins acest subiect. Deci o femeie care se află într-o funcție înaltă nu înseamnă neapărat că este o femeie puternică? O femeie care se află pe o funcție înaltă este o fie puternică, o putere formală, să zicem, în baza poziției pe care o are, da? Acolo la serviciu, da? Are o putere în baza hârtiei, să zicem, numirii și așa.
Dar mai departe, cât de puternică este, ține de ea, da? Cum reușește ea să-și câștige respectul celor pe care îi conduce, subalternilor, cum știe ea să se impună ca și valoare, da? Nu să bată cu pumnul în masă, ci din contră să-și apropie oamenii, cum știe ea să fie un lider. Și aici poate că este un subiect foarte important, că sunt femei lideri care conduc alți oameni și femeile sunt foarte, foarte capabile, pentru că spre deosebire de bărbați și n-aș vrea să se înțeleagă aici, da, că miroase a feminism sau, ci pur și simplu creierele noastre sunt cumva configurate diferit, da, la femei și la bărbați, și atunci în virtutea calităților noastre, așa ne-a înzestrat Dumnezeu, da, din punct de vedere al structurii creierului nostru, cumva femeia, spre deosebire de bărbat, poate să aibă și viziunea de ansamblu în același timp, tabloul general, să zicem, al unei situații și context mult mai larg, și în același timp și piesele de puzzle, da? Și intuiția ne ajută mai mult, nu? Amănuntele, exact. Și pe lângă această structură neuronală diferită, bine ați punctat, și intuiția, care este mult mai dezvoltată la femei, și să și spunem de ce. Pentru că bărbații funcționează mai mult cu emisfera stângă, care este despre cunoaștere, cifre exacte, știință, logică, rațiune, da? Și ei de aceea sunt foarte mai zgârciți la vorbă, să zicem, da, corect, așa este. Dar foarte bine argumentați. Bărbații vin cu argumente, cu logica, cu lucruri concrete în general. Concrete. Pe când femeia, da, funcționează mai mult cu emisfera dreaptă, care acolo este partea artistică, emoționalul, creativitatea, intuiția, iubirea, da, lucrurile acestea soft, așa, blândețea, gingășia, energia feminină mai mult ține de partea aceasta dreaptă. De aceea, femeia are această intuiție mult mai dezvoltată și ar fi bine, sfătuiesc femeile puternice despre care spuneați, care sunt lideri și în poziții formale și care lucrează, sunt în domenii, să zicem, mai masculinizate ca și specific de muncă. Mă gândesc că poliție, armată, femeile care lucrează în militarie, nu știu, care sunt obligate prin statutul. Ca să spunem așa, pe scurt, care cumva trăiesc într-o lume a bărbaților. Într-o lume a bărbaților și au tendința, nevoite cumva să fie la nivelul... să uite de feminitatea lor, să-și neglijeze intuiția și toate aceste calități, pentru că sunt niște puncte forte. O femeie înțeleaptă, o femeie puternică își cultivă feminitatea, își valorifică feminitatea, este foarte conștientă de sine și nu își dorește să intre în competiție cu bărbații, să spunem clar asta. O femeie puternică este cine este ea, da? Și încearcă să se apropie de adevărul ei, cine este ea cu adevărat, prin autocunoaștere, dezvoltare. În niciun caz nu se duce, să intre în competiție cu bărbații și chiar dacă este pe tărâmul energiei masculine, da? Și lucrează cot la cot, să zicem, cu bărbații, ea n-ar trebui să uite că e femeie. Știu că se confruntă cu provocări, în asemenea situații, foarte multe provocări și lucrând cu atâtea femei știu despre ce este vorba. Nu este deloc ușor să lucrezi într-o lume misogină, din păcate, încă misogină, în care bărbații cumva vânează femeia sub diferite forme, așa, și de-a lungul istoriei umanității s-a întâmplat asta. Și încă se mai întâmplă în zilele noastre și femeia este privită ca un obiect așa de design frumos, cum să zic, arată bine și ceva de vânat ca un trofeu de multe ori, nu este văzută prin prisma valorii și calităților ei. Și femeia, și nu pentru că suntem noi femei, chiar bărbații jos pălăria în fața bărbaților care recunosc calitățile acestea speciale ale femei. La partea de organizare, la partea, cum să zic, de viziune în ansamblu, de strategie. Nu degeaba se spune că femeia ține casa. Femeia ține relația, adică
Tot ce auzim până la Pune urmă, totul se echilibru, să raportează exact la femeie, să facă Deci, echilibru în tot. energia feminină pune echilibru și vă spun că dacă mergeți eu am avut ocazia, da, să merg într-o instituție unde erau numai bărbați. Și de la intrare îți dai seama că acolo nu e mânuță de femeie, ca să zic așa. Da, așa e. Unde este femeia, se cunoaște. Apare o floricică, apare un amănunt acolo, ceva drăguț, da? Într-o lumea bărbaților e mai auster, așa, mai sobră, dar unde apare femeia, apare și ceva colorat, șăgalnic, jucăuș, frumos, cochet, așa, pentru că asta este energia feminină și noi nu trebuie să uităm cine suntem. Asta este femeia puternică. Din punct de vedere spiritual, este femeia care are modele autentice. Da? Nu știu ce, pe nu știu unde și așa, știți, pe considerente materiale este femeia cu valori puternice, femeia autentică, da? Care își valorifică unicitatea, femeia care pune preț pe valoarea sa personală și și-o dezvoltă, cum spuneam, femeia care își dorește mai mult nu de la alții, ci de la sine, da? Într-un proces de evoluție. Este femeia care este atentă cu sine în orice situație, foarte important de spus, și când e la sală, și când e la plimbare, și când e la distracție, și mă refer aici să aibă grijă să pună în ordine și să coreleze cine este ea pe dinăuntru cu cine se arată a fi pe din afară, ca și imagine. Foarte important. Cunosc femei foarte capabile, foarte ok, da, așa, dar care din păcate nu-și corelează foarte bine imaginea și este tratată și judecată diferit. Am înțeles. Am putea spune că femeia echilibrată, din toate punctele de vedere, este femeia puternică, nu? Exact, da. Cam asta ar fi, pe scurt, așa. Așa, da. Mă bucur că ați vorbit un pic mai devreme despre energia masculină. Da. Pentru că rezonăm, asta voiam și eu să vă întreb. Asta este situația în zilele noastre, din păcate am putea spune. Multe femei care sunt în funcții de conducere și nu numai, care lucrează în aceste domenii, sunt nevoite să intre într-o energie masculină pentru a face față presiunii din jur. Pentru că există presiunea socială care trebuie să demonstreze că sunt la fel de bune, cel puțin, cu bărbații, dacă nu mai bune, ca să demonstreze ceva. Și ar mai fi o situație în care femeile intră în energie masculină chiar în viața de zi cu zi, nu doar la job, în momentul în care alături de ele au un bărbat care nu face nimic, care nu se implică și atunci ele sunt nevoite să devină bărbat. Ca să suplinească și ce ar trebui să facă bărbatul. Așa este. Sunt nevoite cumva. Se luptă cumva, sigur că da, să se devină. descurce. Trebuie să se descurce. Cunosc și asemenea cazuri. Și atunci când suntem nevoite de anumite situații de genul acesta, forțate cumva, ce putem face noi? Pentru că asta este situația și ne ajută cumva această energie masculină să ne simțim un pic mai în siguranță în acest mediu? Acum să vă zic ceva. Întrebarea este minunată, foarte bună și ne regăsim multe femei aici, să ne înțelegem, da? Suntem tentate să intrăm în energia masculină din diferite motive. Și cred că fiecare intrăm la un moment dat, pentru că ne simțim cumva în nesiguranță, cum ați zis. Ne simțim de multe ori, cum am spus, vânate și cumva privite, nu știu cum, și atunci avem tendința de a ne arăta mușchii, să zicem. Cât de puternice suntem. Sigur că da, și unii chiar se gândesc la asta când zic o femeie puternică, da, cum ar arăta o femeie cu mușchi pe ea. În niciun caz nu asta înseamnă o femeie puternică. Și dacă mă întrebați pe mine, e vorba despre mușchii puterii interioare și despre mușchii sufletului și ai minții, dar nici de cum forța musculară. Asta este despre bărbat și ca și constituție fizică, bărbat. Bun, ce facem? Haideți să vă spun. Sunt situații și trebuie să le amintim și pe acestea, în care femeia, prin contribuția ei cumva, pentru că nu-și respectă feminitatea, cumva îl reduce pe bărbat, ca să zicem așa, de a nu se implica și de a intra de a se inversa rolurile. Adică de a fi el femeia în casă și ea. Deci sunt femei care ele fac asta, să știți. Adică vin cu modelul de acasă, mama a fost așa,
da? Preiau modelul de educație, mama acasă îi spune, mamă, bărbatul, aia, și fata aia știe, da? Modelul ăla de soție l-are. Și atunci zice, dragă, eu fa așa. Știți, cunosc situații în care ulterior nu le-a mai convenit, au venit împreună și soția spune, Doamne, nu se implică, nu face nimic. Mereu a fost așa? Nu, haideți să vă spun, la început ne era și nouă, drag, eram tineri, nu știu ce, puteam să fac și el ar fi vrut să se implice și la curățenie și așa, de aici, dragă, lasă că fac eu. Și azi, lasă că fac eu, bărbatul, da, ea a fost comod și bine, păi dacă ea, lasă că face ea, se descurcă ea, da, că așa vrea ea. Aici putem spune și de femeile perfecționiste, nu? Și perfecționiste, dar și care, cum spuneam, au o viziune destul de distorsionată, aș zice, asupra valorii de sine, asupra respectului de sine, da? Pentru că este o greșeală majoră asta. Și ulterior a apărut copilul, n-a mai putut să mai facă față, da, tuturor sarcinilor, bărbatul a mers pe direcția lui, da, pe care ea îl pusese și la un moment dat nu s-a mai putut și a zis, dragă, nu se mai poate, a început să se certe cu el fără să, cum să zic, să aducă discuția despre noile reguli, cumva să discute despre, uite, a fost o situație, deci tot ea este vorba despre comunicare aici. Ori când deja ne inflamăm și apar frustrările și apare oboseala psihică și o femeie cu copii mici e terminată, ca să zic așa, din punct de vedere psihic, atunci e prea târziu ca să mai ai o comunicare, ca să zic o comunicare în termeni pașnici, de blândețe, prin care să ajungem, da, la niște concluzii de comun acord agreate. Și apar scânteile, să zicem. Asta o situație, da? Sigur că sunt situații când femeile intră în această energie masculină datorită, iarăși trebuie să spunem, femeile singure, da? Da. Femeile singure. Exact. Fie familii monoparentale, dacă au și un copil de crescut, e beleas, intră cu totul, trebuie da? să fii și mamă și tată. E soldat direct pe câmpul de luptă, o mămică singură, să știți, din punct de vedere, ea e tot timpul în alertă, tot timpul este într-o stare de agitație, pentru că trebuie să spunem, adică instinctul acesta, da, de supraviețuire, instinctul matern, sunt cele care cumva ne dau o configurație, o chimie, ca să zicem, a corpului și atunci, fără să ne dăm seama, intrăm în energia masculină. Ce n-am spus este că fie bărbați, fie femei, avem și energie masculină și energie feminină. Exact. Numai că preponderent, da, proporțiile sunt diferite. La bărbați, evident, predomină energia masculină, la femei ar trebui să predomine energia feminină. În momentul în care se inversează aceste energii și femeia este mai mult în energie masculină, este nefericită. Asta trebuie să rețineți. Clar, și nu e așa că această energie masculină în care se află femeia practic sabotează relația de cuplu. Sabotează relația. Deci când bărbatul simte că alături are un bărbat și nu o femeie, pentru că el s-a însurat cu o femeie, da? Tinde, cum să zic, tânjește după tandrețe, după feminitate. Bărbatul este născut de o femeie, da? La sânul mamei, da? În brațe, purtat în corpul unei femei, da? Și atunci tânjește, are dorința și dorul, ca să zicem, da? De a fi mângâiat, de a fi luat în brațe, de a fi o femeie prin energia, gingășia, iubirea și ceea ce suntem noi în mod natural, putem să oferim toate aceste, să împlinim, să zicem așa, dorința aceasta de afecțiune. Dar dacă femeia intră într-o energie masculină, nu mai oferă asta, oferă critică, judecată, este rece, este distantă, este foarte riguroasă, da, este cu disciplina, intră în energia, cum spuneam, cu cunoașterea. Sunt femei care lucrează în domenii, nu numai poliție și așa, ci contabilitate, adică domenii unde cu predomină cifre logice, exact, în care așa, suntem și poate un pic mai iarăși reși. intră, da, și sigur că atunci bărbatul, simțind asta, apar
apar frustrările și începe să se agațe de femeie, să o critice din temirce, care de fapt sunt niște nimicuri alea și nu alea sunt motivele, ci de fapt sunt niște frustrări ale lui personale, da? O sexualitate neîmplinită. Da? Pentru că până la urmă energia feminină și energia masculină, despre asta vorbim, la sexualitate ajungem. Corect. Și sexualitatea înseamnă și magnetism, da? Da. Acea atracție energetică. Da. Da? Ne atragem sau ne respingem în funcție de energia pe care o avem. Așa da? este, da. Și un bărbat cu bărbat, nu are cum să... așa, nu vorbim despre alte nu intrăm așa, în alte, situații, subiecte sensibile. dar un bărbat care s-a însurat cu o femeie, în momentul în care o simte pe aia bărbat, e clar că nu mai e ce trebuie și atunci relația începe să șubrezească. Deci iată cât de atente trebuie să fim la acest aspect, la energia noastră feminină. Da. Deci trebuie, orice am face, să lucrăm și să ne păstrăm această energie. Întrebarea mea este, doamna Camelia, cum facem? Cum face o femeie să-și păstreze echilibrul între a fi o femeie puternică, dar în același timp a putea fi și vulnerabilă în fața societății, că e greu. E foarte greu și este o știință. Eu am ținut o conferință acum ceva timp, partea de a fi femeie. Ok. Pentru că o femeie puternică, cum spuneți dumneavoastră, reușește să mențină echilibru, da? Și reușește să fie și bună gospodină, și bună soție, și bună mamă, și bună profesionistă acolo unde este și din punct de vedere social, dar reușește să aibă o viață socială și să aibă grijă de sine. E o muncă grea să fii femeie. Foarte greu. Câte roluri are o femeie în societatea și chiar era o povestioară așa cu tâlc în care Dumnezeu a muncit când a făcut femeia, a creat femeia mai mult decât la orice alt aspect din creație, da? Tocmai pentru că a înzestrat-o cu atât de multe calități și atât de multă putere, pentru că fiecare dintre aceste calități, de fapt, înseamnă responsabilitate, să știți. Deci femeia conștientă este și responsabilă față de sine, da? Este femeia care se vede pe lista de priorități, pentru că lucrând cu femei știu foarte bine că unele nici nu există. Cu foarte multe femei. Da? Unele nici nu se văd pe lista de priorități. Pun în capul listei copiii, apoi soțul, apoi părinții sau pe cine mai pun ele și eu le întreb, și tu unde ești aici în ecuația asta? Păi ar trebui să fiu și eu. Da. Deci când ai venit pe lume, tu n-ai venit nici mamă, nici soție, nici, da, ai venit pe lume tu, suflet, cum te cheamă pe tine, da? Tu ești prima în viața ta. Așa este. Apoi părinții, soțul, da, copilul a apărut și el, da? Deci cum apărem în viața noastră, ca să zicem, ca și ordine, tot cam așa se întâmplă și ulterior, în ultima fază, da? Când tot așa ies, cum intră, tot așa este. Deci, și cum facem că în același timp ne dorim să fim și puternice ca să rezistăm presiunii sociale și tuturor lucrurile din jurul nostru, ca să putem, putem să le facem pe toate până la urmă, să fim puternice, dar în același timp să fim și vulnerabile, să nu ne fie teamă nici de vulnerabilitate. Asta se învață. Se învață. Și o femeie care se dezvoltă pe sine și devine conștientă de pericolele acestea, că poate să cadă în diferite capcane, deci o femeie mândră, da, și egoistă. E foarte important să vorbim de iubirea de sine sănătoasă. Vedeți, acest concept de iubirea de sine este foarte controversat, pentru că nu e înțeles corect. Văd ca pe un egoism, nu? Deci nu este înțeles corect. Și ce înseamnă iubirea de sine egoistă, narcisismul, da? Adică în momentul în care tu ești atât de mândră și îți amplifici calitățile, imaginea ta de sine este distorsionată și în baza acestei prea bune impresii despre tine, care nu prea are legătură cu realitatea întotdeauna, cumva, ca să zic așa, nu mai ții cont de ceilalți, poate chiar îi neglijezi sau le faci rău, nu știu dacă neapărat conștient, cât foarte mult rău inconștient, pentru că tu punându-te numai pe tine în centrul atenției și interesele tale, să zic, și nevoile tale și începi să neglijezi și să pierzi din vedere nevoile celorlalți și sigur că... tot la echilibru. Da, da. Ori iubirea de sine sănătoasă este despre o
gândire sănătoasă, o mentalitate sănătoasă, da? De acolo pornește totul. Și ce înseamnă asta? Înseamnă că trebuie să am grijă de mine, cum am spus, pentru că, deci din alt raționament, având grijă de mine, știu că voi avea echilibru, starea de bine și voi fi în formă, ca să zic, ca să pot să am grijă de ceilalți, da? De ceilalți. Ori, o femeie egoistă nu mai are grijă de ceilalți, are grijă doar de ea, de nevoile ei și de binele ei și plăcerile ei, da? Și e mare diferență. Ori o femeie înțeleaptă, că despre asta vorbim, echilibru egal înțelepciune, o femeie inteligentă are grijă de sine, să fie, cum am spus, și frumoasă, și cochetă, și îngrijită, și aici să-și adauge valoare neapărat aici, da? Și din punct de vedere spiritual, cum spuneam, să aibă modele autentice, sănătoase și, în primul rând, pe Maica Domnului, așa m-aș raporta eu din punct de vedere spiritual. Și eu zic că dacă este așa, are aceste repere, valori, modele, principii de viață, eu zic că e ce trebuie. Și atunci va putea să gestioneze foarte bine și să știți că Iubirea nu e de greu. sine înseamnă să știi să pui și limite. Neapărat să pui limite, pentru că, vedeți... Dacă tu nu te apreciezi și nu te respecti pe tine, asta este și mesajul pe care îl transmiți celorlalți, Da, nu? este, vedeți, dacă eu nu mă respect pe mine, cum pot eu să pretind respect celorlalți? Pentru că eu induc celorlalți ceea ce cred despre mine. Așa este. Deci, dintr-o poziție verticală, da? Când eu îmi cunosc valoarea, știu cine sunt și nu cer validare și nici nu aștept din afară validare. Foarte important. Că atunci când cerșești ca femeie păreri și feedback-uri pozitive, da? Și îți dorești să fii adulată și să fii chiar mințită, dar minte-mă măcar frumos, așa. Deci când ești în poziția asta, îmi pare rău, dar nu ești o femeie puternică, da? Deci o femeie puternică este demnă, în același timp și vulnerabilă când este cazul, da? Și să ne înțelegem, o femeie înțeleaptă recunoaște când greșește, are puterea să spună am greșit, iartă-mă. Da? Chiar copilului, o femeie puternică, chiar copilului, dacă a luat o vală, a fost nervoasă, nu știu, poate i-a dat o palmă, l-a făcut cumva, l-a jignit pe copil, i-a zis, mama, deci am fost supărată, mi-am dat seama, nu am făcut bine, te rog să mă ierți. Adică să nu aibă probleme în a se exprima, a comunica, a se arăta cine e, deci cu alte cuvinte să fie congruente, că asumarea despre asta înseamnă, să fii congruent, ce ai în minte, ce gândești, scoți pe gură, simți și acționezi, da? Să transpui în fapte ceea ce ești și să te arăți așa cum ești tu. Și asta înseamnă, este o dovadă de curaj. Și iarăși a spune că o femeie puternică este o femeie curajoasă, care nu se teme să se arate. Așa cum este ea. Așa cum este ea, autentică și este conștientă de unicitatea ei, nu e în competiție, cu alte femei, în niciun caz, nici cu bărbații, nici cu alte femei, da? Din contră, este focusată pe creativitate, pentru că astea saturile noastre, intuiția, creativitatea, frumusețea, emoțiile, da? Astea suntem noi. În momentul în care am uitat de astea și ne robotizăm și prin acțiuni și prin emoții, adică nu mai simțim. Și sunt femei care se anesteziază sufletește. Da? Ca să nu mai simtă, să nu se mai simtă rănite, să nu se mai arate vulnerabile, crezând. Păi, Doamne, cum să mă arăt eu? Păi ăștia mă mănâncă de vie. Dacă eu mă arăt vulnerabilă și mă arăt sensibilă și cine sunt eu, ăștia mă mănâncă de vie. Și sunt situații când le dau dreptate, da? Și îmi povestesc diverse situații. Din păcate, trăim într-o societate încă destul, din punct de vedere al educației mă refer aici, da? Foarte mult lasă de dorit, într-adevăr. Sunt medii cu preponderență, iarăși ajung, nu că am ceva cu ei așa, să nu se interpreteze așa. Exact. Și mai e ceva, vedeți, acest misoginism își are rădăcinile, ca să zicem, obârșia, în conștiința aia colectivă. Și cumva, la nivel de inconștient, cum spuneți, în ADN de la Adam, de
la Adam. Da? Bărbații moștenesc această cumva, da? Viziune și deși sunt educați, da, născuți și educați de o femeie, de mama lor, și pentru care pot să aibă un respect deosebit și iubire și așa să o venereze, dar nu înseamnă că și cu soția va fi la fel. Și sunt atâtea situații în care mama e sfântă, e icoană, dar soția, ce să zic, și atunci ajunge soția să rivalizeze cu soacra sau soacra, mai rău, să rivalizeze cu nora. Și ajungem la misoginism și tocmai domnul doctor Andrei Cristian zicea la conferința vizionarii de la care m-am întors că într-o lume misogină a bărbaților, femeile au devenit misogine. Deci iată că avem și noi o tară, ca să zicem, pentru că ne simțim în nesiguranță, nevalorizate și asta pornește de la noi, nu de la altcineva. Noi nu știm să ne prețuim pe noi și să ne adăugăm valoare și să ne o impunem, nu cu forța, nu, prin ceea ce suntem, activitățile noastre, modul cum ne adresăm, modul cum tratăm pe toată lumea cu respect și așa, îmi atrag respectul atunci. Da, știți ce v-aș întreba? În situația în care eu cred că majoritatea dintre noi creștem cu anumite frici, anumite traume din copilărie, anumite convingeri limitative, lucruri negative pe care le-am auzit despre noi, ni s-au spus poate încă din copilărie, ești așa, nu ești bun, nu știu ce, ești băiețoasă, ești nu știu cum. Da. Deci am trăit cu ele, am devenit adult, femeie adult care suntem astăzi. Cum mai facem în situația asta când avem atâtea lucruri negative în noi, practic, le tragem și le cărăm după noi? Cum mai facem să ne reconectăm cu propria noastră feminitate și cu iubirea de sine? Că noi avem bagajul ăsta care e destul de... Deci, la formarea personalității contribuie 3 factori: ereditatea, mediu și educație. Ereditatea e ce moștenesc de așa și pot să moștenesc diverse, să mă avantajeze sau nu, să zicem. Mediu, și aici tot ați spus, convingeri, atitudini de la părinți, frici, și asta intră și la ereditate. Fricile se moștenesc. Așa? Și educația. Ei, indiferent ce moștenire genetică am avea, indiferent în ce mediu am trăit, cât de sărăcăcios și cât de ostil ar fi, educația este cea care face diferența întotdeauna. Și când omul devine conștient de limitările lui și limitele și la un moment dat devii conștient că pleci și tu în lume și mai vezi și pe alții. Mai citești o carte, când devii conștient de limitările tale, propria ta dezvoltare îți cade pur și simplu în atribuțiile și în responsabilitatea ta în mod exclusiv. Deci de noi depinde să ne dezvoltăm, să ne identificăm printr-un proces de autocunoaștere convingerile limitative, ce nu e al meu, ce am moștenit de la mama, ce nu mă mai servește, poate m-a ajutat cândva și o frică și o convingere, acum nu mai e de folos, da? Cum mă dezbar de ele? Și noi toate lucrurile acestea le facem în clubul femeilor puternice, să lucrăm cu noi ca să ne descoperim. Este o muncă, și să învățăm ca să zic, să ne iubim de până sine. La urmă, nu? Că deci în momentul în care facem asta, ajungem la noi prin autocunoaștere, chiar ne iubim, chiar ajungem să ne îndrăgostim de noi, dar nu la modul narcisic, cum am spus, egoist, ci să ne cunoaștem calitățile, valoarea și să le punem, ca să zic, toate acestea în folosul celorlalți dragi nouă, da? Așa, deci asta este. Pentru că nu mai avem foarte mult timp la dispoziție, aș dori să vă mai adresez o ultimă întrebare, mai ales că sunteți psiholog. Care ar fi impactul psihologic al presiunii, iată, al societății, presiunii sociale, de a ne încadra și a ne conforma în anumite tipare de frumusețe, de putere? Bună întrebare. Sunt tipare și atunci presiunea asta și toate încercăm să fim la un anumit nivel, da? Cum facem față și care ar fi impactul? Da, pe asta e, care e impactul psihologic al societății? Știți ce zic eu, să încercăm? Eu zic să încercăm, da, cum ați zis dumneavoastră, să fim noi înșine, însene. Asta ar trebui. Să ajungem la esența noastră, pentru că noi uităm, nici nu mai știm cine suntem. Da, dar o să vă dau cel mai bun exemplu apropo de tipare și de presiunea aceasta socială. Apropo de intervențiile estetice. Da. Ați văzut, da? Cu astea, e un tipar și deja este parcă o presiune, trebuie să arăt bine, trebuie să am buzele nu știu cum, trebuie să am nasul nu știu cum și
majoritatea tinerelor mai ales încearcă să se încadreze în acel tipar. Vine din nesiguranța de sine, o imagine de sine precară. Da, și atunci, sigur că fiind nemulțumită de cum arăt, imaginea mea de sine exterioară și neavând o educație în sensul, da, că de fapt nu numai imaginea exterioară contează, ci poți să arăți cum arăți, poți să fii autentică, naturală, foarte frumoasă și că valoarea ta, da, este în interior și acolo să ai grijă să te cosmetizezi, ca să zic, citind cărți bune, înconjurându-te de oameni de valoare, învățând, da, având un mentor, aflând despre tine, acolo cosmetizează-te, da, în suflet, în minte, că degeaba îți pui botox în buze și am văzut că devin din ce în ce mai măști, ca să zic așa, da, există această tendință de... Asta spun, presiunea asta de măscuire excesivă, de nici nu mai știi, adică persoane pe care nu le mai cunoști, așa s-au deformat. Să nu uităm că suntem unice. Exact, și vedeți, aș vrea să vă mai atrag atenția că spuneam despre partea spirituală. Când eu sunt nemulțumită de mine, cum m-a creat Dumnezeu, da? El m-a făcut perfectă, da? Cu buzele mai subțiri, cu bărbia mai nu știu cum, cu gâtul, sunt unică și sunt frumoasă în unicitatea mea. Dacă eu nu ajung la mine să-mi respect și să-mi apreciez unicitatea, ceea ce mă face pe mine specială, și asta să pun în evidență, da? Și vreau să mă șablonizez, să mă uniformizez, să am botul așa, să am astea arcuite, nu știu cum așa, să mai fac nu știu ce tatuaje și... Da, așa, ori să am nu știu ce funcție ca să mă consider puternică. Este ca și cum m-aș anula pe mine autenticitatea și cine sunt eu cu adevărat. Adică ceva de genul, ce bă Dumnezeu, mă făcuși defectă, ești un prostovan, nu ești în stare, da? Tu ești creator, ia uite, mă făcuși cum mă făcuși, eu nu sunt mulțumită de ce mi-ai dat și ce mi-ai făcut. Și atunci, cum se zice, dacă nu ești mulțumit de ce ți se dă, ți se și ia până la urmă, așa. Deci, cum să ajung femei care au ajuns la cancere și la tot felul de complicații, s-au mutilat pur și simplu. S-au mutilat și a fost ireparabil, încercând să-și pună silicoane de nu știu care și alte modificări în corp care n-au fost compatibile, care le-au creat diferite suferințe, traume. Doar pentru restul lumii, cum s-ar spune. Exact, a se conforma unor cerințe, cum spuneți noastră, pe care ele le au, să ne înțelegem. Pe mine nu poate să pună presiune nimeni, da, să-mi bag botox în buze. Dacă eu sunt convinsă de valoarea mea și de autenticitatea și de am niște valori foarte clare. Da? Eu sunt mulțumită. Bine, asta este doar un exemplu, pentru că presiunea este din multe puncte de vedere, da, nu doar estetice. Și ca greutate, nu și doar ca... estetice. Da, să fim conforme într-un anumit fel. Exact, dar într-un anumit tipar. Cel mai mult, din punctul acesta de vedere, pe fizic este. Pe fizic. Presiunea pentru că celelalte presiuni le simțim, nu le resimțim, știți? La un job, la nu știu ce, cum să zic, presiunea poate fi în anumite situații și așa, dar femeile se descurcă, deci am mare încredere în capacitatea lor, atenție, de adaptare și flexibilitate. Da? Foarte, foarte importante sunt. Dar femeile au într-adevăr problema asta a modului cum arată. Și aici e durerea pentru mine când văd adolescente care au tendința de foarte mici pur și simplu să se preschimbe, ca să zic așa, și să recurgă la niște tot felul de metode de a se îmbunătăți pe sine, așa văd ele lucrurile, fără să-și dea seama că de fapt ele își aduc mari prejudicii care o să le coste toată viața. Adică niște greșeli de genul acesta făcute în adolescență, până la urmă le duci toată viața cu tine. Pot afecta normal. Da, deci sunt conștientă și eu trăiesc în societatea asta, sunt conștientă de presiunea despre care vorbiți dumneavoastră. În același timp, atrag atenția că o femeie puternică nu, îmi vine să zic, nu pune botul, sună foarte urât, dar știți, în popor așa se zice, pur și simplu nu ține cont de aceste presiuni, ci mai degrabă își ascultă nevoile, intuiția, se valorizează pe sine, are grijă, da, de... Până la urmă să fii diferit e un lucru minunat.
În asta constă farmecul nostru și valoarea și puterea noastră, da? Deci, feminitatea noastră este puterea noastră, nu vulnerabilitatea, că suntem femei, suntem mai vulnerabile, din contră. Și e foarte important, aș spune chiar, femeia conduce lumea, a condus-o. Chiar dacă sunt bărbați în față, noi știm, da, că în spatele bărbaților sunt femei care au mare influență și așa a fost mereu în istorie. Așa este, da, femeia din spate a condus bărbatul, chiar dacă în față a fost bărbatul, da. Prin emoții, pentru că bărbații au nevoie de femei, de tandrețea, iubirea lor și atunci bărbatul este în stare pentru o femeie pe care o iubește să facă orice. Și o femeie devine puternică, evident, alimentată de bărbatul care o iubește și ar fi minunat să fie reciprocă iubirea, da? Și respectul și așa, foarte important. Deci o femeie puternică știe să aprecieze un bărbat, da? Care o face să se simtă femeie, care o susține. O femeie înflorește. O femeie puternică, lângă un bărbat potrivit, înflorește. Așa este. Ce să vă zic, o femeie neînțeleaptă poate să fie lângă oricine, să zicem, dar va fi tot timpul frustrată, nemulțumită, cicălitoare, răutăcioasă, în competiție cu toată lumea, va fi invidioasă, va fi... Da? Deci să ne înțelegem, depinde de noi ce alegem să fim, de noi depinde ce alegem să vedem. Da? Așa este. Deci sunt niște alegeri întotdeauna. Deci, întotdeauna mingea este la noi în teren, aș zice eu. La femei întotdeauna este a noi. Ei, femeia trebuie să devină conștientă, da? De rolul ei, foarte important, de puterea ei, da? De valoarea ei. Și eu vă spun că dacă femeile, de asta eu mă ocup foarte mult de femei, pentru că am ajuns la o vârstă și o experiență de viață foarte completă, să zic așa, și ca mamă, și ca bunică, și ca soție, și din punct de vedere profesional, din care simt că am acest rol și pot să îndrum femeile să se autodescopere. În ideea că ele duc lumea mai departe. Ele nasc, ele educă, ele de modul cum educă copiii, avem generații mai sănătoase la minte sau nu. Și din păcate vedem că tot scade, se depreciază calitatea ADN-ului uman, tot se răresc, așa ca să zicem, vârfurile și valorile noastre și atunci sigur că sunt semnale de alarmă. Deci se înmulțesc, ca să zic așa, mai mult persoanele cu un ADN nu prea... Ce să zicem, știți? Tocmai de aceea trebuie să fim și mai conștienți de faptul că trebuie să lucrăm mult cu noi și la dezvoltarea noastră. Deci aici se reduce totul, da? Deci cu cât o femeie puternică își dă seama... Este o femeie împlinită până la urmă. O femeie împlinită și își dorește să ajungă la starea de echilibru, da? Și asta înseamnă dezvoltare de sine, creștere, evoluție, îmbunătățire continuă, să fie dispusă să facă schimbări, să iasă din zona de confort, să se autoprovoace, da? Fără atașamente, deci să fie foarte atentă la stilul de viață, la oamenii de care se înconjoară, foarte important aici, așa? Pentru că dacă te înconjori de oameni puternici, oameni care te respectă, te stimulează, te motivează și te ridică. Dar dacă te înconjori de oameni care te trag în dărăt sau mai jos decât tine, cu tot felul de metehne, sigur că ușor, ușor are loc acest transfer de comportamente, de gândire, de acțiuni și începi să cobori și tu, să te duci acolo. Da? Preluăm. Pentru că energiile sunt contagioase, ori că sunt bune, ori că sunt negative, sunt contagioase și ne contaminăm. Deci asta este. Da, mulțumim frumos. Cu mare drag, cu mare drag și altă dată. Cred că despre femeie putem vorbi întotdeauna. Așa este. Aș vrea să transmit și eu acum la final femeilor un mesaj. Dragă femeie, nu uita că ești importantă, că ești valoroasă, că meriți iubirea, că ești frumoasă, așa cum ești, că în același timp că trebuie să fii pe primul loc. Și exact ce am vorbit noi în emisiune, că nu uita că în primul rând cea mai importantă este iubirea față de tine. Și pentru că tot, iată, suntem în preajma zilei de 8 martie și e o lună dedicată femeii, aș dori și să transmit și eu un sincer la mulți ani tuturor femeilor din întreaga lume, de ce nu?
dacă și dumneavoastră doriți da, să transmiteți. Și eu, ca să nu mă repet, aș completa. Dragă femeie, ca să fii conștientă de toate acestea pe care Gianina le-a spus anterior, dezvoltă-te. Citește, înconjoară-te de oameni mai sus decât tine, pune focusul pe tine, pe dezvoltarea ta și vei fi bine. Aici este cheia fericirii, da? La noi este cheia fericirii, să nu uităm. Îți doresc să fii fericită, împlinită, iubită, să fii iubire, fericire și împlinire. La mulți ani, dragile mele! La mulți ani, o primăvară cât mai frumoasă și o după-amiază plăcută tuturor. La revedere! La revedere!